Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint Nokia 5230, cumpărat din altă parte, nu de la PC Garage, deci dacă o să apară alte însemne, îmi cer scuze. Avem așa. Telefonul negru. Cartea tehnică. De fapt așa. Da, și certificatul de garanție. Încărcător. Ediția lui. Probabil pixul. 3 carcase și acumulatorul. Deci, după cum vedeți, pachetul chel, fără cablu de date, fără card de memorie. SIM-ul la locul lui, au binevoit băieții de la respectivul magazin să-mi bage și SIM-ul în el. Și alegem să fie full negru. Imediat. După cum vedeți, n-am avut răbdare, i-am și rupt folia de protecție. Greșeala mea. Pixul se atașează aici, dar am degete, nu-l mai folosesc. Surpriză, funcționează. Nu, asta nu. Asta nu cred că trebuia să vedeți. E ok. Ți-ați văzut și data de fabricație a telefonului. Ora, altă dată. Bine, și aici operatorul de rigoare mai puțin contează. Avem un card de memorie, frumușel de 4 GB. Primul lăcaș pentru SIM. Al doilea pentru cardul de memorie. Da. Asta mă gândeam și. Ne plimbăm puțin. Poze. Melodii, clipuri video. Toate melodiile. Momentan niciuna. Așa. Prin meniu. Frumos. Maps. Senzorul evident. Funcționează. Cam atâta. Și un telefon de nota 10 merită cumpărat.